Aici avem solarul cu ardel gras, care este timpul potrivit pentru defoliere. Vă voi arăta cum arată un ardel nedefoliat încă. Cam așa se defoliază, se rup frunzele și copilii de pe tulpină până în ramificație. Vă veți întreba de ce este necesară această operațiune. Deci acești copili și frunzele de pe tulpină până în ramificație consumă degeaba seva. Frunza din ramificație nu se rupe pentru că are floare și va trebui să hrănească floarea pentru a crește ardelul. Cam așa arată un ardel defoliat corect. Ardeii se și copilesc, dar încă nu. În următoarea filmare vom arăta cum se procedează copilitul ardeilor. Cam atât în această filmare. La revedere!